Povestea gâștelor de George Coșbuc. Un gâscan cu penelucii, cum trecea pe pod prin sat și într-o mână avea papucii, nu știu cum i s-a întâmplat. Că papucii lui căzură. Ce păcat! O, ce păcat! Căci erau cu alesătură, fără leac de tivitură. Ce păcat! Gâștele auzind cum zbiară, aoleo, papucii mei! Într-un suflet alergară și întrebau mirate cei. Am rămas, plângea gâscanul, păgubaș de 4 lei. Iată-mă desculț, sărmanul, ce mă fac acum golanul fără ei? Haideți toți și moși și babe să-i căutăm pe râu acu. Repede notând din labe, cârtul tot pe râu trecu. I-ai găsit? Eu nu, surată, ce mă întrebi așa și tu? Toate apoi strigheau deodată, bată-i pacostea să-i bată, nici eu nu. Vara întreagă tot umblară, dar papucii duși au fost și au să umble și la vară până ce lor da de rost. Iar gâscanul merge, vine, face cruci și ține post. Nu-i găsesc, sărac de mine, iar de sculție vezi tu bine, lucru prost. Gâștele de atunci în cale, când văd apa undeva, căutând pornesc agale, tot crezând că-i vor afla. Vin și rațe să le ajute, mac, mac, mac și ga, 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 mac, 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 hai, vino, du-te, zile așa pe râu pierdute, ga, ga, ga. Iar când gâștele stau luată și prin dreptul lor te duci, sare tabăra lor toată să te întrebe, ce ne aduci? Ai găsit papucii? Spune! Tu la fugă atunci s-apuci. Tot fac nebune și te mușcă, doar le-ai spune de papuci.